Găsești un telefon pe jos și intri la poze să încerci să realizezi a cui aparține acestui telefon, vrei să-l înapoiezi, nu? Și prin galerie găsești această poză cu un bărbat care se scopește în nas cu mâna altui om care nu este atașată de corp. Salutare, fan True Crime! Azi e zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Haide, mama, aici! Haide, Luță! E mea că ți-am lăsat ușa deschisă cu un scop. Să poți să intri singur. Vă spun de pe acum că videoclipul de astăzi este extrem de grafic și cred că v-ați dat seama de pe acum că în ultima vreme fac numai videoclipuri cu persoane care mănâncă alte persoane. Dar n-am ce să fac dacă numai cazuri de-astea găsesc. Haide, mă, aici! Din păcate, pozele se află pe tot internetul și da, le-am văzut. Sincer, nu cred că o să dorm la noapte. Îmi pare rău pentru cine editează videoclipul ăsta. Nu știu dacă sunt eu sau dacă va fi Mia, dar dacă vezi videoclipul ăsta și o să cauți pozele, îmi pare rău pentru treaba asta. Nu dormim amândouă la noapte, e ok. Și o să fac o mică paranteză. Degetul meu este perfect ok. Mi-am prins unghia la ușă și am rămas fără jumătate de unghie. Este bine. Cazul de astăzi este în Rusia, mai exact în sudul Rusiei, în 2017, adică acum 7 ani. 7 ani de zile, da, nu este chiar atât de vechi. Și ne ducem în acest orășel unde niște lucrători, da, lucrau în construcție, găsesc un telefon pe jos. Și ei fac ce orice alt om ar face, intră direct la poze și, în primul rând, mică paranteză, da, acest telefon nu avea parolă. Ce telefon în 2017 nu are parolă? În fine, trecem peste, da? Acești lucrători se duc direct la poze. Dau de prima poză, da, este acest bărbat, ok. Următoarea poză este același bărbat și din gura lui iese o mână. Bine, trebuie să vă explic. Această mână, bineînțeles că nu este atașată de un corp și este tăiată de la încheietură, iar încheietura este cea care este băgată în gură. Următoarea poză este același bărbat cu aceeași mână, doar că de data asta mâna este ținută într-un fel sau altul, iar degetele mâinii se află în nasul acestui bărbat. Bineînțeles că oamenii ăștia foarte curioși, pentru că, inițial, sincer să fiu, am văzut pozele astea și mâna este atât de curată încât pare o mână falsă, adică nici nu pare a mână de om viu. Bine, omul nu mai e viu. Are sens ce am zis? Următoarea poză, un picior. Următoarea poză, o altă mână. Următoarea poză, un cap. Da, neatașat de om. Un cap întreg. Și multe alte poze cu peruci. Foarte multe peruci. Omul ăsta cred că era obsedat de păr. Automat oamenii mei se duc direct la secția de poliție cu acest telefon și sunt ceva genul, hei, știți? Cred că trebuie să vă uitați aici să vedeți ce... Aici, uite aici. Direct la poze intrați, vă rog eu frumos. Autoritățile, bineînțeles, se uită printre poze, realizează că există o posibilitate ca acolo să fie avut loc o ucidere și află că telefonul aparține unui bărbat pe nume Dimitri Bakshiv. Sunt sigură că îi pocesc numele. Și da, Dimitri era cel care era în acele poze și haideți să vă zic cine este acest Dimitri, da? El s-a născut în 1982 în sudul Rusiei, mai exact pe 28 ianuarie. Și copilăria lui nu a fost una destul de plăcută. După ce s-a născut, mama lui l-a dat către orfelinat. A stat acolo timp de 3 ani de zile și la vârsta de 3 anișori a fost adoptat de acest cuplu căsătorit. Numele mamei sale adoptive era Svetlana și numele tatălui adoptiv era Vladimir. Iar până la vârsta de 15 ani, Dimitri era cunoscut ca fiind un băiat destul de antisocial, nu avea prieteni absolut deloc, îi plăceau foarte mult animalele și, sincer să fiu, nu-l învinovățesc, ok? Doar că la vârsta de 15 ani, Svetlana, mama lui adoptivă, s-a îmbolnăvit de cancer și la o săptămână după ce a primit acest diagnostic, a decedat. Vă puteți da seama că Dimitri a avut un șoc total, iar Vladimir al nostru, da, tatălui adoptiv, nu era un fan prea mare al lui Dimitri, adică nu îl plăcea deloc pe acest copil, nu mai zic de faptul că între timp el cu soția lui au făcut o altă fetiță și Vladimir voia să rămână doar cu această fetiță, așa că l-a dat pe Dimitri afară din casă la vârsta de 15 ani. Și Dimitri, stând pe străzi în punctul ăsta, a trebuit să recurgă la diferite crime mici, să fure tot felul de alimente, da, să poată se hrănească, să fure bani și la un moment dat a furat o mașină și a încercat să jefuiască un magazin. Și spun că a încercat pentru că a fost arestat și a primit și o pedeapsă. Nu am reușit să găsesc exact care era acea pedeapsă, dar știm clar că a stat ceva timp în închisoare și după ce a ieșit din închisoare, a reușit să-și găsească un job în construcție. Acum lucrurile păreau să fie destul de ok pentru Dimitri, avea în jur de vreo 20-25 de ani în punctul ăsta și reușea să aibă un venit, dar reușea să, nu știu, să fie relativ stabil financiar într-un fel sau altul, adică avea un acoperiș deasupra capului și comparativ cu ultimii ani din viață pe care i-a trăit, acum era ok. Un lucru pe care trebuie să vă zic despre Dimitri e că era un om care nu făcea curățenie după el
absolut deloc și pe lângă treaba asta nu prea se spăla. Așa că printre colegii lui de muncă au fost foarte mulți care au spus că Dimitri mirosea foarte urât. Mirosea urât. Era un side note. El era totuși cunoscut ca fiind un om destul de ciudățel, să spunem așa. El nu bea absolut deloc, dar se ducea foarte mult la baruri și începea să își facă prieteni care beau foarte mult. Și nu știm neapărat dacă chestia asta se datorează faptului că el era un om destul de antisocial și se simțea mai bine în prezența acestor oameni, pentru că acești oameni nu erau 100% treji când vorbeau cu el. Are sens ce am zis. Dar da, la aceste baruri se întâlnește cu nimeni alta decât cealaltă protagonistă a poveștii, Natalia. Haideți să vă spun cine este Natalia. Ea s-a născut în 1975, tot în Rusia de Sud, în aceeași zonă ca Dimitri, și Natalia noastră a crescut cu mama și bunica sa, iar de la o vârstă foarte fragedă mama ei a decedat și a rămas doar cu bunica ei. De când era mică, Natalia voia să devină doctor și când a crescut mai mare, pe la vârsta de 20 de ani, a reușit să-și găsească un job la o școală militară ca fiind asistentă medicală. Acolo ea l-a cunoscut pe primul soț cu care s-a și căsătorit la vârsta de 23 de ani. Acest soț lucra ca ofițer de poliție și totul părea să fie bine pentru ea, da, avea o viață destul de ok, avea acest soț, rămâne și gravidă și naște un băiețel, totul bine mersi, până când, după ce a născut acest băiețel, soțul ei a decedat și el. Nu am reușit să găsesc din ce cauză a decedat, dar știm că acum Natalia este într-un punct foarte, foarte sensibil, da, săraca, nu pot să-mi imaginez ce trece prin capul ei, tocmai ce a născut un băiețel, trebuie să-l crească singură pentru că soțul ei a decedat și recurge la diferite măsuri, mai exact ajunge să bea extrem, extrem de mult și să mixeze aceste băuturi cu diferite substanțe ilegale. Deci vă puteți da seama că acum Natalia este, nu știu, în cel mai jos punct al vieții sale. Pe lângă treaba asta a început să și neglijeze fiul foarte mult și apartamentul ei arăta în punctul ăsta ca o ghenă de gunoi. Știu că sună foarte urât din partea mea, dar o să vă arăt poze mai acuș. După câteva luni în care Natalia ajunge rău de tot, ajunge să se ducă singură la acest spital de psihiatrie și să încerce să se interneze singură, da? Să-și găsească un diagnostic, să găsească o soluție la tot ceea ce se întâmplă. Și vă zic la sfârșit cum stă faza cu toată treaba asta cu spitalul, dar practic se duce la spital, doctorii o examinează și sunt ceva genul Natalia, știu că ai trecut prin toate lucrurile astea, dar tu de fapt ești perfect sănătoasă, n-ai nicio boală mentală. Și sincer să fiu, sunt cam surprinsă că n-au găsit nimic la ea. După ce a ieșit din spital, a devenit o alcoolică, bine, cred că era deja o alcoolică, dar în punctul ăsta era clar că era o alcoolică. A ajunge să se ducă la diferite baruri seară de seară, și pierde jobul de la acea școală militară și la aceste baruri îl întâlnește pe nimeni altul decât Dimitri Bakșiv al nostru, un mare, mare psihopat, iertați-mă, trebuie să vă zic. Deja, eu vă dați seama că nu vorbim aici de oameni buni, nu? Vorbim de psihopați. Nu pot să vă zic care este exact anul în care s-au cunoscut, o să zic că era undeva prin 2004-2005, ceva de genul, dar știm că exact după ce s-au cunoscut, s-au înțeles atât de bine, s-au îndrăgostit, a dragoste la prima vedere, încât după câteva săptămâni, Natalia îi zice lui Dimitri, măi Dimitri, să știi că eu am un apartament, nu trebuie să plătesc chirie, știu că tu plătești chirie, hai mută-te cu mine. Și ce să vedeți, Dimitri e ceva genul, nu mai plătesc chirie, mă mut cu iubirea vieții mele. Da, ne mutăm împreună și se mută amândoi în acest apartament. Acum, haideți să ne întoarcem puțin la faptul că Natalia avea un fiu și acest fiu avea în punctul ăsta în jur de 16-17 ani și știm că nu mai este în imagine, dar nu mai este în această poveste. Nu am reușit să găsesc exact de ce nu mai este în această poveste, dar aparent îi era rușine de mama lui. Îi era rușine de Natalia că bea extrem de mult și a pierdut jobul. Acel apartament arăta ca o ghenă de gunoi, era jeg peste jeg, mucegai, extrem de teribil și a plecat de acasă, s-a mutat, n-a vrut să mai vorbească cu mama lui. Așa că Natalia stă împreună cu Dimitri și sunt numai ei doi. Ajung să se și căsătorească într-un final și Natalia ia numele de Bakșiva. Din câte am înțeles, știu că aveam niște prieteni ucraineni care la ucraineni se face treaba asta, la numele de familie, adică dacă tu ești bărbat, o să iau exemplul ăsta, numele lui de familie este Bakșiv, dacă ești femeie este Bakșiva și când caut numele lor ca soți, îi găsesc ca Bakșivi. Nu știu de ce a trebuit să vă explic lucrurile astea, dar mi s-a părut interesantă chestia asta, to be honest. Cei doi au ajuns să stea destul de mulți ani împreună și se iubeau enorm, enorm de mult. Mai ales Dimitri, nu știu, era într-un fel sau altul obsedat de Natalia. Natalia făcea regulile în casă, să spunem așa, și orice voia această femeie, Dimitri trebuia
să îndeplinească. Și acești doi soți, da, soții Bakshivi, și-au făcut o reputație foarte, foarte proastă printre vecini. Făceau foarte multă gălăgie, erau extrem de antisociali, nu vorbeau cu absolut nimeni, nu aveau deloc prieteni. Vedeau oameni cum intră în continuu la ei apartament, nu îi vedeau cum și ies de acolo, dar în fine trecem peste. Și pe lângă treaba asta, mirosea extrem de oribil de la ei din apartament. Și trebuie să vă gândiți că aici vorbim despre un bloc. Și în momentul în care unul din apartamente miroase atât de tare a putrefacție, a mucegai, efectiv mirosea teribil, afecta celelalte apartamente. Așa că vecinii, bineînțeles nervoși, se duc la ușă la ei, bat la această ușă și Natalia iese afară și începe să facă un scandal enorm, cum că ei nu au ce căuta la ea la ușă, ca și cum ar ascunde ceva înăuntru. Probabil vă gândiți, mă, oamenii ăștia de ce nu s-au dus la poliție, de ce nu au, nu știu, anunțat pe cineva, poate proprietarul acestui bloc. N-am găsit de ce nu, dar mă gândesc, este Rusia în 2012. Chiar suntem noi siguri că oamenii mei ar sta acum să se ducă pentru că pute dintr-un apartament? Dar da, asta era în 2012. Dăm skip 5 ani mai târziu, în 2017, de unde a început această poveste și faptul că acești oameni au găsit acest telefon, da? Autoritățile descoperă că Dimitri era cel care se afla în poze și îl arestează împreună cu Natalia, soția lui, și îi iau direct la întrebări. Prima care este luată la întrebări este nimeni alta decât Natalia, da? Măi femeie, acest telefon aparține soțului dumneavoastră. Aici este o poză cu soțul dumneavoastră care ține în gură o mână. Aici este o altă poză cu un cap. Aici este poză cu aceeași mână, doar că data asta degetele sunt în nasul soțului tău. Aici avem mai multe poze cu peruci, random peruci, în fine, trecem peste. Poți să ne explici? Iar Natalia e ceva de genul: soțul meu cu care sunt împreună de peste 10 ani de zi. Nu știu ce se petrece aici. Dar autoritățile și-au dat seama că Natalia cam minte. Femeia asta nu știa să mintă, ok? Nu știa să mintă absolut deloc. Și, nu știu, pun foarte multă presiune pe ea, iar ea ajunge să spună, cred că, cel mai tâmpit lucru pe care l-am auzit în viața mea. Dar tâmpit, dar nu prea tâmpit, ok? Natalia le spune autorităților că ei mergeau frumos acasă, da? Și au trecut pe lângă acest tomberon și în acest tomberon au descoperit acest corp în bucățele, da? Un picior aici, o mână aici, un cap aici și au fost, nu știu, au fost presați de univers, de natura din jurul lor să ia aceste bucăți, să le ducă acasă și să facă poze cu ele. Acum știți că v-am zis că ăsta este cel mai tâmpit lucru pe care l-am auzit vreodată, dar nu atât de tâmpit. Haideți să vă zic de ce, pentru că eu în timp ce am făcut acest research am găsit că în Brazilia, pe vremuri, sau nu știu, acum 10-15 ani, da, spitalele aruncau bucăți amputate de la pacienți în tomberon, iar oamenii luau din tomberoane aceste bucăți și le duceau acasă să le gătească și să le mănânce, pentru că nu aveau bani de mâncare, ok? Deci nu este imposibil să găsești bucăți de om în tomberoane. Și nu știu cum să vă zic, de obicei, când se amputează un membru al corpului, se amputează pentru că acest membru a intrat în sepsis. Sepsis se zice în română, adică acel membru este mort, nu mai este funcționabil, dăunează corpului. Faptul că oamenii mei le luau acasă și le mâncau ca să nu moară de foame. Ne întoarcem la caz. Stați să mă pun mai confortabilă pentru că nu știți ce urmează. Habar nu aveți ce urmează. Au confesiunea Nataliei, da? Care nu este tocmai o confesiune, e clar că minte. Și se duc direct la Dimitri și autoritățile sunt ceva de genul: hei, avem și poze cu tine, cu niște cuniște, știți voi. Și Dimitri e ceva de genul: ăsta e singurul lucru pe care l-a spus în apărarea lui. Da, am făcut și eu o prostie. Și atât. O prostie? Ok, poți să pleci. Ai făcut o prostie. Unde-i cheia? Scoateți cătușele, lăsați-l mă să plece acasă. Da, bineînțeles că lucrul ăsta nu s-a întâmplat și autoritățile se duc direct la ei acasă. Aici vă zic că puteți da skip la acest videoclip. V-am băgat un disclaimer, nu v-am băgat disclaimer la început, adică probabil l-am băgat pe ecran, dar nu v-am zis eu cu gurița mea. Nu se merită. Am uitat să vă zic să nu mâncați. Cum să uit eu să vă zic să nu mâncați? Nu mâncați, mă, oameni buni. Autoritățile intră în casă și vă rog frumos să vă imaginați în felul următor. De fapt, nu vă imaginați, ca în videoclip. Intră în casă și această casă era v-am mai spus, o ghenă de gunoi, da, bine, o casă, era un apartament. În fiecare colțișor, în fiecare dulăpior, pe fiecare dulăpior, mizerii, lucruri adunate, mâncare, poze, extrem de multe poze, sute de poze, foarte multe peruci, era atât de multă mizerie, abia puteai vedea podeaua. Haideți să vă trec așa prin aceste grămășoare de mizerie, da? Pe pat era acest morman de poze, iar prima poză era o poză care avea în felul următor în ea, da? Era un
platou. Un platou în care, nu știu, servești o masă întreagă, să spunem așa. Iar pe acest platou erau foarte multe portocale așa pe margine, da, și niște chestii albe care am încercat să-mi dau seama ce sunt mai exact. Ori sunt niște floricele albe, ori mucegai. O să mergem cu a doua variantă, da? Portocale, mucegai foarte frumos așa pe lângă, iar în mijloc este un cap de om. Un cap de om, fără păr în cap. Am încercat, nu știu, sincer, nici nu mă mai feresc de pozele astea, ok? Era inevitabil să le găsesc. Acest cap părea să fie fiert sau copt, una din două. În loc de ochi, da, ochii nu mai erau acolo, erau niște măsline verzi. Ce drăguți, au făcut ochii verzi. Nu le-au făcut negre, știți voi. Ochii verzi sunt foarte frumoși, foarte, foarte frumoși, da. În loc de nas era o lămâie. Dacă mă întrebați pe mine, arăta ca un clown. Știu că sună teribil, dar poate asta au încercat să facă, nu știu, să denigreze acest om. Deși nu știu dacă mai e cum să denigrezi acest om, dacă capul nici măcar nu mai arată așa de corp, da, era clar. Iar dacă mă întrebați pe mine ce se află în această poză, nu este cea mai mare problemă, ci mai exact ce se află în colțul acestei poze și este data în care a fost făcută această poză, da? Și nu vă gândiți că este dată scrisă cu pixul, nu știu, să fie falsificată, să fie, nu știu, suntem în 2017, ei și punem ce dată vrem noi. Nu. Este genul ăla de dată care este printată automat cu fotografia. Este din setările aparatului foto. Și data de pe această fotografie era 28 decembrie. Nu sunteți pregătiți? 1999. Suntem în 2017. 19 ani. Poza a fost făcută cu 19 ani în urmă. Și dacă mă întrebați pe mine dacă aia ar fi fost prima lor crimă, nu cred că ar fi ajuns să facă acea poză. Știți ce zic? Adică dacă tu ai puțină experiență în spate, abia după ajungi să faci astfel de poze. Nu cred că, da, e prima noastră crimă, haideți să facem un platou frumos, știți voi, să comemorăm acest moment minunat. Sau poate asta s-a întâmplat? Nu știm. Și pentru că această dată era mai exact sfârșitul lui decembrie, se speculează că aceasta era masa festivă pregătită pentru Crăciun sau Revelion, sau știți voi, între Crăciun și Revelion. Acum hai să mergem mai departe și ajungem în bucătărie. Și ce avem în bucătărie? Un frigider. Acest frigider era ca o tombolă. Oamenii mei deschid ușa, bagă mâna și, nu știu, era un fel de măi, oare ce găsim aici? Surpriză, bagă mâna. Ce scoatem afară? Un borcan cu murături. Bine, nu erau castraveți, erau bucăți de piele îndesate în acest borcan murate. Yay! Mai băgăm mâna, ce scoatem? 19 bucăți de piele făcute, nu știu, prin tocăniță, prin mâncăruri, făcute simple. Bucăți de piele, bucăți de carne. Am găsit o poză cu ce se afla în frigider și pe lângă mucegai, bineînțeles, era un pui random aruncat într-un colț. Fără farfurie, fără staniol, fără nimic. Efectiv un pui într-un colț. I guess? Știți ce mă surprinde pe mine? E clar că oamenii mei au mâncat din aceste, știți voi, aceste bucăți. E clar, nu? Se știe. Dar ce mă surprinde pe mine e că în punctul ăsta au 40 de ani, în jur de 40 de ani. Ce mă surprinde pe mine e că oamenii ăștia nu au murit otrăviți de la toxinfecție alimentară. Ziceți-mi mie că oamenii ăștia în ultimii 20 de ani de zile, da, au trăit în felul ăsta și au mâncat din frigiderul ăsta și încă trăiesc și sunt sănătoși. Bine, o să vedeți că nu o să trăiască sănătoși pentru tot restul vieților și, sinceră să fiu, nu mă așteptam să trăiască sănătoși pentru tot restul vieților. Trecem mai departe. Ce credeți că am terminat? Nu. Pe lângă frigider mai există și un congelator. Ce găsim în congelator? Vreo 7 bucăți de carne, nu știu, o mână, un picior, un plămân, o bucată de șold. Da. Trecem mai departe. Pe lângă frigider și congelator avem în dulăpioarele din bucătărie diferite conserve cu carne. Țineau pentru la iarnă, nu? Un alt lucru care m-a șocat este o carte de rețete scrisă de către Natalia Bacșiva noastră, da, psihopata noastră. Era scrisă de mână de către Natalia și aceste rețete erau diferite tocănițe, diferite platouri, diferite rețete de mâncare, iar ingredientul principal era, bineînțeles, carne, nu de animal. Pe lângă această carte de rețete, bineînțeles că s-a găsit și un videoclip, mai exact un
tutorial de cum să ciopărțești un corp uman și ce bucăți sunt delicioase, ce bucăți au cea mai multă grăsime, ce bucăți trebuie păstrate pentru a face aceste delicioase rețete culinare. Era 2017, vă puteți imagina? Bine, mă gândesc că acest videoclip nu s-a declarat dacă era Natalia, Dimitri sau altcineva în el, dar știm că era un tutorial. Voi vă puteți imagina, este 2017. Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip pe canalul meu de YouTube. Astăzi avem un tutorial la cum să ciopărțim un om. Vrei să gătiți ceva delicios cu niște grăsime? Ați ajuns unde trebuie. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share, un subscribe pentru mai multe videoclipuri de genul. Bine, vă dați seama că nu era genul ăsta de tutorial, probabil. Vă imaginați voi, da? Știți voi, 2017, perioada în care au început să apară din ce în ce mai mulți youtuberi. Știți că v-am zis că erau peruci mai peste tot? Mai exact, eu am văzut, din ce am văzut eu, era la un moment dat în videoclip o perucă blonduță așa cu un păr ondulat foarte frumos. Și la un moment dat s-a găsit și o poză cu o perucă roșcată. Și când s-au dus să examineze aceste peruși mai îndeaproape, se gândeau, măi, oamenii ăștia, pe lângă faptul că îi jeg în toată casa, știți voi, lucrurile astea, se mai joacă și teatru, nu știu, poate au ei diferite fetișuri cu aceste peruci și, sincer să fiu, cred că aveau diferite fetișuri cu aceste peruci, pentru că ajung la ele, da, și le inspectează mai îndeaproape și descoperă că aceste peruci erau atașate de un scalp. Erau efectiv, bine, ați înțeles ideea, nu erau peruci, era o podoabă capilară. Această podoabă capilară era atașată de scalp, adică la modul era tăiată efectiv în jurul liniei podoabei capilare. Și cireașa de pe tort găsesc într-o pungă de gunoi un cap de unde a provenit această podoabă capilară și acest cap intrase deja în putrefacție. Acum că v-am trecut prin teroarea acestui apartament, haideți să ne întoarcem înapoi la Dimitri, care recunoaște într-un final că, virgulă, cu 3 zile în urmă a ucis această femeie pe nume. Iertați-mă, știu că-i pocesc numele. Elena, bine, Elena nu-l pocesc, Vacrușeva, o femeie de 34 de ani pe care au întâlnit-o la bar cu câteva zile în urmă. Povestea stă în felul următor. Natalia și Dimitri se duc la acest bar ca să bea și ei un pahar de ceva. Dimitri nu prea bea, de fapt, să bea Natalia ceva și Dimitri, nu știu, să îi țină companie. V-am spus și o să vă mai spun, era obsedat de această femeie, o iubea foarte mult, ok? Nu era obsedat, o iubea foarte mult și făcea orice pentru ea. Și au început să vorbească cu Elena. Acum nu știm 100% dacă ei o cunoșteau deja pe această femeie sau o cunoscut în acea seară, dar ce este clar e că au început să bea un pahar de ceva împreună. Moment în care Elena ar fi început să flirteze cu Dimitri, iar Natalia, soția acestui bărbat, da, îl iubește extrem de mult, îl ia pe Dimitri deoparte, se uită în ochii lui și îi spune: Dimitri, soțul meu iubit, trebuie să o omori. Iar Dimitri e ceva de genul: da, soția mea dragă și iubită, normal, ai dreptate, orice pentru tine, regina mea, hai să o luăm acasă. Bine, n-au luat acasă, au dus-o în această clădire abandonată din jurul apartamentului lor, da, deci era destul de aproape. Și acolo Dimitri a scos un cuțit și știți voi ce se petrece mai departe, a lăsat-o fără suflare, după care au dus-o în apartament și au tăiat-o în bucățele. Asta s-a întâmplat cu 3 zile înainte să fie găsit acel telefon. Și vă zic mai acum de ce mi se pare mie că este un lucru foarte important în această poveste, dar practic. Fiecare bucățică din acea casă a fost luată și examinată și s-a făcut un fel de puzzle cu ce au mai putut să găsească. Și s-a descoperit că fiecare bucățică în parte aparținea Elenei, acestei victime, da, ultimei victime. Și nu au mai găsit nicio altă bucată care aparținea altei persoane. Deci s-a explicat totul, nu? Adică, au omorât o singură victimă și aia a fost. Dar întrebarea e, poza din 1999, de unde au luat-o? Erau zeci și zeci de poze, sute de poze peste tot, cu diferite părți ale corpului, doar că autoritățile nu au putut să ia aceste poze ca dovezi. Natalia a continuat să fie interogată și a fost pusă sub presiune extrem de mult de aceste autorități și a continuat să mărturisească diferite lucruri și mai exact faptul că în ultimii 20 de ani de zile au mâncat peste 30 de persoane. Nu voiau să mai dea bani pe mâncare și voia să experimenteze să facă aceste rețete, știți voi. Ei ademeneau toate aceste victime ducându-se pe diferite website-uri de dating și le ademeneau la ei acasă, după care făceau ceea ce făceau. Nu mai stau să vă spun. Da, ok.
Nu vreau să vă mai repet de atâtea ori, pentru că, sincer să fiu, nici măcar nu știu dacă YouTube mă va lăsa să postez videoclipul ăsta. Dar la un dat am găsit un articol că înainte ca aceste persoane să-și dea ultima suflare, au fost torturate și mai exact Natalia și Dimitri se entuziasmau prin a-i jupui de vii, a le da toată pielea jos, inclusiv podoaba capilară. Când Natalia a fost întrebată dacă poate să, nu știu, să identifice câteva dintre victime, să spună, măi, da, știu, fata asta, 30 de ani, ăsta era numele, acolo locuia, nu știu, să găsească un fel de, măi, cine erau oamenii ăștia? Natalia a zis ceva de genul, băi, oameni buni, au trecut 20 de ani, 30 de victime, voi chiar credeți că știu cine erau? Mai ales că i-am luat de pe website-uri de dating, adică, na, eu nu stăteam acum să-i întreb despre copilăria lor și cum îi cheamă. Important era să fie delicioși, nu? Așa că autoritățile au venit cu brilianta idee să aducă în față mai multe poze cu persoane care au fost date dispărute în ultimii 20 de ani și Natalia era ceva de genul, femeia asta, o știu, am mâncat-o. Și pe ăsta, și pe ăsta îl știu, da. Și a început să identifice victime, să spunem așa. După ce au intrat în arest, bineînțeles că știrile au început să se umple de această poveste, da. Și mai exact, America și UK-ul au preluat foarte multe informații din acest caz și au început să bubuie peste tot. Vorbim de anul 2017, adică vă puteți da seama că exista social media, da, exista Instagram în 2017? Da, exista, sigur exista. În fine, Instagram, Facebook, ProTV, ce alte, Tumblr, toate astea s-au umplut, da, bineînțeles, și au început să iasă foarte mulți oameni în față, spunând că Natalia a noastră ar fi făcut bani, da, niște bani extra, să spunem, bani de buzunar, gătind diferite rețete, diferite mâncăruri și le vindea oamenilor, le vindea la restaurante, mai exact, ea avea această plăcintă făcută cu ce găsea prin frigider. Vreți să vă aduc aminte ce găsea ea prin frigider? Da, mie îmi stă capul numai la puiul ăla aruncat random în frigider. Știu că pare că râd. Bine, nu pare că râd. Știu că râd. Dar nu mi se pare amuzant faptul că acolo sunt niște victime care au trecut prin niște lucruri tragice, da, teribil ceea ce se întâmplă. Puiul ăla aruncat în frigider. Faptul că a vândut aparent ar fi vândut tocănițe, ar fi vândut conserve de carne către restaurante. Voi vă gândiți că voi poate ați cumpărat de la un restaurant, ați cumpărat de la un magazin și furnizorul acestui restaurant, da, carnea procurată de acest restaurant este de la un psihopat? Vă puteți imagina așa ceva? Nu știu că la un moment dat, prin 2000... nu mai știu exact, în UK, prin 2018, Lidl a fost dat în judecată pentru că în loc de carne de vită, vindeau carne de cal. Lidl. Voi vă puteți da seama că un restaurant random poate vinde orice fel de carne și să zică, e carne de porc. Pentru că, nu știu dacă ați văzut alte videoclipuri de la mine de pe canal, dacă ăsta este primul videoclip pe care îl vedeți la mine de pe canal, welcome! Nu știți în ce v-ați băgat. Dar dacă nu este, probabil știți că la cazurile de genul v-am mai spus că, aparent, carnea de om are gust de carne de porc. Deci, putem să fim păcăliți, ok? Oare există ceva tester? Cred că 2024, cred că ar trebui să existe ceva tester, să știm ce fel de carne mâncăm. Știu că mama are un fel de tester ca să vadă cât pH are apa ei. Să fie ceva, nu știu, un bip. Da, 100% carne de porc. Ca la alea cu diamante. Ne abatem de la subiect, ceci. Procesul. Avem și un proces, da. Procesul este amânat în jur de 1 an și jumătate pentru că Dimitria nostru s-a îmbolnăvit de tuberculoză. Și până la urmă a început procesul, doar că voi trebuie să realizați că oamenii mei au fost acuzați de uciderea Elenei și atât. Ăsta era singurul lucru pentru care treceau printr-un proces. Faptul că au ucis-o pe această femeie. Pentru că, aparent, pentru că nu era nicio altă dovadă în acea casă, da, în acel apartament, cum că alte persoane ar fi fost ucise acolo și confesiunea Elenei nu prea era valabilă. O să vă zic acum de ce cred eu că nu prea era valabilă, dar pe lângă treaba asta au fost acuzați doar de uciderea Elenei. Nu au fost acuzați că au și mâncat-o, deși e clar că au mâncat-o, da, e clar. Vreți să vă zic de ce? Pentru că mâncatul altor persoane, știu că există termenul ăsta, dar nu pot să-l zic aici, da? Mâncatul altor persoane nu este ilegal în Rusia, nu este ilegal nici în UK, nu este ilegal nici în 49 de state din America. Sunt foarte multe țări în care acest lucru nu este ilegal și haideți să vă zic de ce. Bine, e clar că sunt mai multe legi în jurul acestei ilegalități care ar împiedica acest lucru să se întâmple.
are să zic, gen, nu prea poți să iei și să mănânci alt om fără să îl ataci, fără să îl tai sau să îl omori. Deci, practic, toate lucrurile astea fiind ilegale, nu mai are rost să punem în cauză faptul că a mânca acest om este ilegal. Știți ce zic? Dar în instanță nu poți să vii cu această acuzație. În capul meu a avut sens această aplicație. Sper că și în capul vostru. Dacă nu, explicați voi în comentarii, ok, lăsați-mă în pace. Dar da, știți că Natalia noastră s-a internat singură la acest spital de psihiatrie. Aparent există o teorie cum că ea ar fi făcut lucrul ăsta ca pe mai târziu în viitor, adică acum la proces, să fie pusă ca o scuză. Ea nu e întreagă mental, știți? Da, nu prea a făcut nimic lucrul ăsta și ea a ajuns să primească 1 an și jumătate în închisoare și pe lângă treaba asta 10 ani închisă. Am încercat să găsesc în română, vă zic care este termenul în engleză și vă explic, ok? Se numește penal colony și practic este un fel de arest, adică Natalia urmează să fie luată, să fie dusă într-o zonă izolată de populație, da? Izolată de societate și acolo să fie pusă să lucreze, cum ar fi pe o insulă sau într-o colonie. De acolo vine și numele de penal colony. Și da, practic în aceste zone aparent este foarte multă muncă foarte grea și este tot un fel de arest, doar că este mai în libertate, dar nu prea. Iar Dimitria nostru a primit 12 ani și 2 luni în închisoare. Știu că aceste două pedepse nu sunt atât de, nu știu, de grave, să spunem așa, adică 12 ani pentru că ai stat și ai ciopărțit un om și l-ai și mâncat. Dar, at the end of the day, este Rusia și nu pot să... Bine, judec. 12 ani pentru atât și la asta la altă i-ați dat 11 ani jumate, care 10 ani nici măcar nu după gratii. Pe 16 februarie 2020, Dimitri a murit de diabet. Nu e amuzant, mi se pare, nu știu... If it isn't the consequences of my own actions. A murit de diabet netratat pe, am zis, 16 februarie 2020, recent, acum 4 ani, iar Natalia încă se află în această închisoare penal colony, ok? N-am găsit termenul în română, ziceți-l voi în comentarii, la vârsta de 49 de ani. Este sănătoasă, aparent, ceea ce este un șoc pentru mine la cum s-a hrănit. Poate n-a mâncat așa mult, poate, nu știu, își făcea doar niște bani, așa, îi plăcea doar să gătească, dar nu mânca. Știți ce zic? Că îi dădea doar lui Dimitri, hai soțul meu mănâncă. Știți ce mâncare sănătoasă ți-am făcut. Gustoasă. E o leacă dulce, puțin grasă, dar e bună. În ziua de astăzi, rușii acuză social media-ul, da, America, UK-ul, că au mințit în legătură cu faptul că Natalia a recunoscut 30 de victime, cu faptul că ea ar fi vândut carne către public și că s-au întâmplat toate lucrurile astea, ok? Toate aceste exagerări, să spunem așa, în ghilimele. Iar social media-ul, americanii, englezii, da, britanicii, acuză Rusia că încearcă să ascundă această tragedie, încearcă să ascundă că ei au mâncat 30 de oameni, că au făcut ceea ce au făcut, că au ciopărțit atâția oameni, atâtea poze, etc., pentru că le e rușine că lucrul ăsta s-a întâmplat la ei în țară și că au scăpat basma curată 20 de ani de zile și că nimeni n-a clipit măcar către acești 2 oameni. Și sinceră să fiu, eu sunt de partea americanilor, britanicilor, social media-ului, pentru că spuneți-mi voi mie cum în 3 zile, da, din ziua în care au ciupărțit-o pe Elena, până 3 zile mai târziu, au reușit să o taie, să o pună în borcane, să o facă în fine. Asta este un lucru destul de plauzibil, da, să-l faci în 3 zile. Dar să scrii o carte de rețete și asta fiind prima ta victimă, să reușești să faci și murături, să știi cum să faci aceste murături, da, din bucățile de piele, să faci 100 și ceva de poze și erau genul de poze pe care tu trebuia să le duci, să le scoți la un magazin. Eu mă gândesc la magazinul ăla când oamenii mei au printat aceste poze, dar le-au scos. Nu s-au uitat peste ele să vadă, măi, asta e o mână, asta e un cap, știți? Măsline în loc de ochi, dar e un cap. Și totul era atât de curat, adică m-am uitat la toate pozele astea și nu am văzut pic de lichide roșii. Nu, era totul atât de curat și asta să fie prima lor victimă. Și nu mai zic de poza din 1999. Îmi ziceți voi că oamenii ăștia foloseau Photoshop și o printau cu data în care s-a făcut această poză? În fine, sute de poze, oameni buni. Da, e una, nu, nicio șansă că asta a fost prima lor victimă. Rușilor, eu zic că mințiți de îngheață apele. Pur și simplu sunteți embarrassed, ok? Nu se poate ca așa ceva se întâmple la voi în țară. Dar da, atât a fost acest caz. Wow, nu pot să cred că l-am făcut. Am o stare foarte, foarte bună, deși am stat toată dimineața. Este 9 dimineața la mine, nu știu cum să vă zic, că m-am trezit la ora 8 ca să scriu despre acest caz, research-ul l-am făcut deja, să scriu acest script, să fac acest videoclip. Așa de curge dimineața mea. Mi-e foame, n-aș mânca.
dar mi-e foame. Trecem peste. Sunt tare curioasă dacă știați de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea minunată. Mulțumesc din suflet, apreciez foarte, foarte, foarte tare. Mă ajută enorm de mult că sunteți aici. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share. Tot ce puteți să faceți ca să mă ajutați să creștem acest canal de YouTube. Ce mai am de spus? Ce mai am de spus? Opinia voastră în comentarii, vă rog foarte mult. Vă rog foarte mult. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok și Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și ce acolo postăm tot felul de chestii interesante. Dacă vreți să vă alăturați membrilor acestui canal, să știți că mă ajută enorm, enorm de mult, mă susține și în felul ăsta acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Eu am fost Ceci, iar până trauma viitoare, stay safe și dacă ați mâncat, sper că nu v-a rămas mâncarea în gât. Și stay safe. Mă duc să mănânc, mi-e foame.